Am montat o centrală ProTherm de 9 kW. Am reglat-o. Deci avem 1,5 bari. Temperatura caloriferelor am pus-o la 50, se pune cam la 60 de grade. Aici și avem instalația. Am pus și un termostat, din asta ca să vadă câți bani are pe presiune, presiunea țevilor, un filtru Y, robinet, intrare, ieșire pe retur, pe tur doar un robinet vă trebuie. Este foarte simplu de montat, este o centrală electrică. Aici și avem racordurile, sunt cam așa mi-au dat la baie. Deci asta este centrala ProTherm de 9 kW. Funcționează super bine. Important este să puneți și un termostat de ambient pe ea. Deocamdată nu are, o să cumpere proprietarul. Cam aceasta a fost finalul acestei centrale.